trotinetă sau... Hai să vedem. Haideți și tu aici cu noi la dans, cu dragoni. Fiți, iată, deci trebuie să fim cei mai buni ca să-i câștigă, să-i cadem cu dragon, da? Hai, ușor, ușor, trebuie să începem ușor, ușor. Acum ne facem doar încălzirea. Facem puțină încălzire, da? Aplauze, aplauze din public, hai pentru copii, haide! Trebuie să vină rândul din ce și mai repede. Haideți și din palme, da? Ne mișcăm, ne stăm? Și! Hai să fiți atenți, facem ce fac cei doi? Dragon? Da? Faceți cum fac eu atunci! Să-i batem! Hai cu baloanele mele! Baloanele! Și fiți atenți, facem așa! Mergem cu față și ne întoarcem, da? 2, 3 și... Și ne întoarcem! Bravo, și... După dragon! Și cu dată! Și ne întoarcem, da? Bravo! Și... Batem din palme! Bună seara, ajutor! Foarte bine, haideți să ne din ce înseamnă asta? Pentru că ne place. Știți melodia? O și cântăm? Cine vrea să cânte la microfon? Ăla, eu, ăla, eu. Hai, hai, hai. Ne place, ne place, ne place, place, place. Seara într-una să deschidem diverse capace. Place, ne place, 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 place. Umblem cu diversace de uleu cu patru. Ne place, ne place, ne place, place, place. Iar îndemn de la etaj să facem idul de atunci când ne place. Place, ne place, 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 place. Fără număr, fără număr. Cu litere scriu versuri de parcă sunt la amitere. Lucrurile simple mă inspiră, expiră cuvinte, propoziții, fraze, buze pentru minte. Muzica supremă ne ridică pe zile de mâncare mai bună. Marsul este la pele, toapele sunt șoptele, cântecule iată-n cele umple nopțile. Se schimbă muzica, se schimbă și acum să sărim cât mai sus și poate și din palme, da? 2, 3 și... Și mai tare muzică! Fiți atenți, facem așa, da?